Salutare internet și bine te-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi am lângă mine un fitness band și mai precis Xiaomi Smart Band 5, o actualizare a modelului anterior cu câteva chestii schimbate, câteva chestii noi și în sfârșit este un band ieftin și practic, mai ales pentru cei care pur și simplu fac foarte multe exerciții, dar are și ceva funcționalitate adăugată. Iar aici vorbesc despre câteva aspecte de care se vor bucura mai mult femeile decât bărbații. Rămâneți cu mine și vom afla imediat despre ce este vorba. Până atunci, hai să vedem ce găsim în cutie. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. În cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Așadar, aruncă un ochi acolo, click și în cazul în care îți place știi ce ai de făcut. Înainte de a ne uita la band și la încărcător, hai să vedem ce alte detalii de marketing avem pe cutie. Evident avem multisport, ceea ce am întâlnit până acum la mai multe banduri. Magnetic charging. Ei da, uite asta voiam să vă arăt. Aici este schimbarea majoră pe care am văzut-o de prima oară când am desfăcut cutia. Încărcătorul este magnetic și nu mai ești nevoit să scoți bandul din brățară sau din curea ca să poți să-l pui la încărcat. Uite cât de frumos se prinde. Ce altceva mai avem? All Day Sleep Tracking. Pentru leneșul din tine care doarme toată ziua, acest band poate să-ți înregistreze somnul. Baterie de 14 zile, ecran de 1,1 inch, rezistent până la 50 de metri. Mai departe avem monitorizarea stresului și monitorizarea ritmului inimii, iar în final avem monitorizarea ciclului. Asta este ceea ce am spus că doamnele vor fi mai entuziasmate de această funcționalitate, pentru că este destul de enervant. Și asta nu o spun din experiența mea personală, pentru că evident nu am cum, dar din discuțiile pe care le-am mai avut cu diferite persoane feminine, ei bine, se întâmplă să uiți, se întâmplă să nu ții minte când a venit, când a plecat, cum te simți, dar cu ajutorul aplicației pe care o am aici deschisă la îndemână, poți monitoriza absolut ceea ce înseamnă. Mă voi opri aici pentru că nu sunt în măsură să vorbesc despre acest aspect. Acum că am vorbit despre ambalaj, hai să vorbim și despre încărcătorul în sine, pe care ați văzut mai devreme că este cu încărcare cu pogo pins, da, avem doi pogo pins, cu două arculețe micuțe acolo, se prinde magnetic, este destul de calitativ. Acum, hai să ne uităm la band în sine. Aș vrea să vă arăt ceva. Siliconul este puțin diferit de data aceasta. Prinderea este puțin diferită față de Mi Band 4, în schimb, cumva merge pe același principiu. Pe partea din spate a bandului avem cei doi pogo pins, senzorul, o siglă care ne indică să nu-l aruncăm la gunoi și să mergem cu el la centrele de reciclare și sigla de la Xiaomi, sigla Mi și cam atât. Pe partea de design multe lucruri nu s-au schimbat, au rămas clasice, este mai mult o îmbunătățire. Îmi place foarte mult cum se continuă de pe față pe spate prin această bandă de cauciuc. E foarte bine făcută, destul de greu de dat jos. Sincer să fiu, a trebuit să trag ceva mai tare de acest silicon față de siliconul anterior. Bandul este foarte confortabil pe mână, nici nu-l simți, însă acest design cumva mi se pare că stă diferit, cel puțin pe mâna mea. Celălalt silicon era ceva mai versatil, pentru că se mula foarte bine și pe o încheietură mai groasă, dar și pe o încheietură mai subțire. Avem un ecran OLED, este colorat, este viu colorat, este foarte ușor de citit în soare. Sistemul de operare este proprietar, este cel pe care l-am mai văzut până acum la Xiaomi, însă ceva mai actualizat, se mișcă ceva mai repede și se poate observa de la prima utilizare. Aceste animații, sau mai bine spus tranzițiile, sunt foarte, foarte rapide și îmi place să văd atenție la detaliu pe zona aceasta de dezvoltare. Sincer să fiu, nu am ce să comentez la acest
Smart Band. Ei bine, hai să vorbim despre câteva funcționalități care au apărut în plus. Am să încep cu meniul principal, sau mai bine spus cu fața ceasului, care a suferit câteva schimbări față de cea anterioară. Avem tot 3 preinstalate, însă dacă folosim aplicația, putem să sincronizăm până la 3 fețe de ceas și acelea vor rămâne pentru totdeauna sau până le schimbi în memoria bandului. Ceea ce mi se pare destul de drăguț, până acum puteai să sincronizezi doar una singură. De asemenea, s-a schimbat ceva funcționalitate la swipe stânga și swipe dreapta. Pot să fac scroll între notificări, muzică și de aici am control asupra muzicii prin Bluetooth, însă bandul nu are absolut deloc memorie internă, deci ceea ce ai în telefon, sau mai bine spus playerul care este activ, va controla acest band sau invers, poți să controlezi playerul care este deja activ. De asemenea, putem să personalizăm aceste meniuri. Trebuie să intrăm în setări, sau mai bine spus în meniul meniu, nu în meniul acesta, adică More, Stopwatch, Timer, Find Device, Work Clock, Band Display. Iar aici avem cele 3 banduri pe care le putem modifica. Avem aici o rotiță, sau mai bine spus e o piuliță mai mult decât o rotiță. Ok. Și îmi pot personaliza diferite zone ale feței de ceas. Am pași, calorii, PAI. PAI înseamnă Personal Activity Intelligence. Vom vorbi despre asta în minutele ce urmează. Avem ceva funcționalitate pe care am întâlnit-o și la celelalte banduri, plus camera. Da, putem să folosim bandul pe post de telecomandă pentru cameră, ceea ce mi se pare destul de interesant pentru că poți să pui telefonul la o distanță considerabilă și poți folosi chiar funcția de timer a telefonului și în cazul în care nu vrei poți să folosești Smart Band-ul, o combinație destul de binevenită din punctul meu de vedere. La status avem pașii, distanța pe care am parcurs-o, caloriile și idle alerts. Practic, Smart Band-ul te anunță la un timp setat de tine să te mai miști în cazul în care ești la birou și stai foarte mult pe scaun. Ok, mai departe mergem la Personal Activity Intelligence. Ei bine, aici găsim detalii în aplicație și nu o să intru în foarte multe detalii. Pe scurt, cu cât faci mai multe exerciții fizice și cu cât ritmul tău cardiac este mai alert, vei primi un scor care este tradus printr-un grafic și poți primi niște puncte care se traduc în scorul total printr-o sumă care reprezintă activitatea ta. În cazul în care ești foarte, foarte curios, o să-ți las ceva lectură în detaliile acestui videoclip ca să poți să îți dai seama și să nu lungim acest videoclip foarte, foarte, foarte mult. De asemenea, avem ritmul inimii, notificări, ceea ce am mai văzut și până acum, nivelul de stres, exerciții pentru respirat, events, iar aici la events trebuie să intri în aplicație și să pui tu notificările sau să te anunțe în cazul în care este un eveniment important. Nu mi se pare neapărat cea mai utilă funcție pentru un fitness band, dar hei, este aici și în cazul în care vrei să-ți aducă aminte de ceva, poți să folosești această funcție. Vreme, workout, unde avem diferite activități. More, meniul pe care l-am afișat și mai devreme, cu alarme. Aici avem afișate 3 alarme, însă dacă dorim să le modificăm, trebuie să intrăm în aplicație pe telefonul mobil, la secțiunea de alarme și acolo se face practic setup-ul inițial. De aici doar le putem activa sau dezactiva și la ora la care este setată alarma, bandul va vibra. Stopwatch, timer, find device, silent, word clock și settings. Iar de aici, din meniul de settings, putem selecta luminozitatea display-ului, lock screen, auto screen off, reboot, factory reset și cam atât. Și chestiile pe care nu le citește absolut nimeni. Așadar, dacă dorești un fitness band sau un smart band cu care să-ți faci treaba zi de zi, ei bine, îl recomand cu cea mai mare încredere pentru că până acum nu m-a dezamăgit niciun fitness band de la Xiaomi. Îl poți personaliza și are câteva funcționalități în plus față de cele de la Huawei sau cele de la Honor. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru link-uri utile și prețuri actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre acest dispozitiv
despre acest dispozitiv în secțiunea de comentarii de mai jos și spuneți-mi, voi aveți gadgeturi smart acasă, cum ar fi banduri, smartwatch-uri, Apple Watch-uri și așa mai departe. Voi ce preferați să utilizați? Un ceas clasic sau un astfel de dispozitiv smart?